Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod. Sunt aici cu Mario. Salut! Și astăzi noi filmăm Minecraft, episodul 2. Haideți să începem. Ce ai mână aici? Ce ai mână? Nu știu ce este. Noi am găsit pe live-ul meu de Mario Petri Gaming, am găsit 9 diamante și 5 emeralde. Deci emeraldele cele mai rare și a murit. Și nu mai am niciun item. Și a murit în apă și mina e foarte departe. Așa, hai să începem. Ok, acum trebuie să ne facem emeralde. Nu faci și dacă ai bețe, fă pickaxe. Oh, mai încet! Ia. Hai, fă și tu. Fă armură full diamant. Dacă poți. Ia de aici. Decât niște papuci? Da, Mai ai diamante sau s-au terminat? s-a terminat. N-am găsit eu prea mult, așa că nu. Trebuie să faci pickaxe și ne mai rămâneau. Să fac o sabie așa. Ai murit? Îți fac o sabie. Așa. Începem deocamdată așa de început. Așa, o sabie de iron. Bă, cred că nu mai găsim nimic. Bă, cu emeraldele ce pot să fac? Bă, poți să faci blocuri de emeralde, pot atâta. Ia dăm să văd. N-am destul de emeralde. Îți trebuie mai multe. Da, măcar am găsit emeralde. Am făcut o lopată de ele. Da, dar hai să vă spun ce mi s-a întâmplat nouă. Deci filmam live-ul. Făceam live, nu că-l Bă, tu de ce ți-ai făcut? Zi. știți ce? Ca lopată. Lopată m-am făcut că atâta mai avut și eu. Deci eu am găsit diamant. Da, și tu meriți ceva bun, eu merit iron. Atât. Bă, mă trebuie să A, ți-a Bă, te puțin. l-au omorât de ceva. Bă, cred că începe un alt. Sau nu, glumesc. Bă, tai și eu le-am pus sabia. Eu n-am sabie. De ce nu ți-ai făcut? Nu tăia cu sabia. Ba, poți cu sabia. Că se duce durabilitatea. Pot să-mi fac? Îmi fac una de-asta că ajunge, de-asta de stun. A, ți-ai făcut și tu una de stău. Așa? Bă, nu găsesc animale. Ia, eu sunt aproape full. Mai trebuie cască și pantaloni. Dacă nu știați, eu când nu Am off murit camera. ăsta, a omorât un zombie. Deci eu, dacă nu știați, eu mi-am devizat înainte, în episodul anterior, ați văzut un cerc. Acum m-am dus la setări. Bă, Matei, hai la altă mină, hai. Bă, dar nu ne facem și noi casă, bă? Lasă-ne bă de casă, întâi să strângem diamante. Păi să ne facem diamond, să ne facem full diamant, bă. Și blocuri de emeralde. La care vrei să mergem, Matei? La aia de acolo La aia de acolo, că e mai sau la aproape. aia de acolo de sus? Aia de acolo. De mai jos sau de mai sus? Aia de mai sus. Uite-o, de ce? Vino încolo, Matei. Bă, Ce, bă? ia stai. Mi-am făcut și eu un Iron Sword. Adică nu eu. Dacă se aude o muzică, îmi bat adică gen îmi bat picior. Da, gen îți bați picioarele atâta tot. Da. Ia, unde-i mina? Sănătate. Să scrieți voi în comentarii Hashtag sănătate. Asta să scrii și tu hashtag. Ce Eu? Da? Scriu, Uite mai eu cum fac. Bum. Bam, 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 bam. Bă, tu deja ai ajuns? te aștept pe tine. Acum tu alegi pe unde vrei tu. Episodul tău. Dacă nu știați, și eu am de ăsta. Ne-am găsit și ne-am făcut diamant. Unde, aici? Bă, dar mina... n-am mai... Pe aici, da, hai, pe aici. Bă, ce e ăsta? Gravel era, bă. Ăsta e stone. Vino, Matei, ce-ți frică? Vin, pune și tu aici o torță, așa.
Lavă. Lasă că am înțeles. Dă-te pe la mine. Am clicat. În lavă? Nu. Dă-te pe la mine. Vino tu aici jos. De ce, bă? E în mină și aici? E o mină, Dar nu suntem... Stai că... dar... Bă, eu mai am 2 inimi. Tu câte mai ai? Eu mai am 3 și încă una jumătate. Eu mai am 2. A, păi... Bă, nu cine dă? Nu știu. Cred că e un schelet aici. Bă, eu îmi pun game-ul Keep Inventory. Nu! Nu glumesc. Te prind. Să te prind că spui. Deci dacă mă omoară, mi iei itemele. Ok? Dai-te pe repede. Dar îmi iei itemele. Nu, că nu, eu nu, că nu, că după tu o să stai. Vino cu Matei. Mami, mi-e Ai destulă viață să sări? mor de aici. Așa că am să pun un bloc. O să mai pun unul acolo. Am repede, Matei. Așa. Mai pun un bloc aici și aproape, cred că am făcut de... dacă aș avea armură full diamond, aș mai zice. Diamond. Sau nether. Nu. Netherite. Ba nu, că trebuie să fii pe 16. Trebuie să fii pe 16.0, bă. Decât să... Bă, pune și tu un cover, ca să mori, ca să nu... Bine, eu nu mai am blocuri, să știi. Tai de mine. Bă, cred că o să încheiem aici. Nu chiar. De ce? Nu mai am baterie. Dar tu în toate episoadele așa închei tu. Nu mai am baterie. Bă, sau ia să-ți puțin. Ia să-ți puțin. Pun pe pauză asta-ți puțin. Da, acum n-am decât să se termine. N-am altă variantă. Câtă baterie ai la asta? 15, mă. Hai, începe așa și facem mai vedere. Așa, dar hai că... Hai că urc eu când urc eu. Hai că o iau pe aici, bă. Da, nu, e funditul. Începe. Păi e deja. Păi am pus pe... Gata, păi e început deja. E pe pauză? Nu. Ia. Uite, filmează. Da. Fraților, poate nu prea are baterie. Că s-a și văzut cât am. Bă, cred că mă risc, hai că mă Nu risc. că nu că stai. Nu-ți îți gri. Bă, nu mai am torți. Ha! Stai că mă duc să iau torți. Stai aceea. Apoi și o să fac drum. Uite că aici pot să văd. Pot și dirt, ceva, nu e dirt, nu e. 14, hai de mine. M-am întors cu 4 torțe. Ia. Și iar trebuie să ne mai întoarcem. Nu că mori de aici. Mori. Hai să vezi. Păi iau pe aici. Gata? Mai e una, nu? 2. Ce faci, mă, cu torța aia acolo? E că mai bine dăm kill. Nu. Iar asta dacă... Da. Da, s-au dus torțele. Hai că n-avem decât să mergem prin tunel. Bă, Mario, tu bă, dăm pickaxe-ul. Iar meu. A, e al tău ăla. Păi și eu rămân cu stone, tu rămâi cu aer. Cum adică? Ai noroc cu tu. Da, bine că ți-ai consumat diamantele. Cât emeralde ți-ar trebui ție, Mario? De emeraldele și mai rare. Ia cât am? 14 tot. Mi-ai dat un iron ore. Am un iron ore. Da,
Dar de ce? Lasă-mi în mie. Pentru că eu trebuie să-ți fac armură ție. De diamant vreau și, Da, și puțin iron, și puțin iron, nu doar diamant. Și puțin iron. De pe aici, pe undeva, nu știu. Ha, ce tare că suntem cu papuci. Până, suntem diamant. Pe unde mergem? Dăm kill? Adică gen eu îmi dau kill. Ai iteme. Hai că ți le iau eu. Uite, îți dau eu sabia. Ia-mi sabia. Hai, dă skill. Ia-mi sabia. Nu, stai lângă mine. Ți-am dat-o acum. Stai lângă mine. Bă, dar mai dai mult? De eu vreau să dau kill. Hai, kill. Gata. Fac și zi. Slash time set day. Am făcut zi și acum scriu slash weather clear. Gata, bă, am luat. Nu mai e. Gata, bă. Ia uite, bă, gata. Mobii nu mai sunt. Gata, Mario. Mi-ai luat, dăm sabia. Matei, eu cred că o să mor. Bă, Mario. Da? Dăm papucii. Dăm papucii și sabia. Papucii și sabie. Așa, gata. Diamond boots. Aici, gata. Poate și mie mâncare. Mă duc la omorât. Eu am un shit la omor. Nu vezi? Dăm și mie mâncare de aia, că nu mai pot. Ok, ia. Uite, ia. Ia. Mor de foame, motiv. Ia mâncare de la zomba lui. Dacă să se oprească episodul, nu e vina noastră. Să văd dacă mai ajunge. Cred că mai ajunge 13%. Nu? Cât ai filmat? 12 minute. 20 de ca ieri. 20. Bine, atunci am filmat 19.56. Acum ai filmat 20? Nu, e 12. O să filmăm 20 și ceva. Dacă se poate. Baterie. Mereu, nu știu de ce mi se întâmplă. Mereu la episoade, bateria, bye baterie. Nu că bye, adios, amigos. Adios, amigos. Bă, uite mina, Ana aia pe care am mers. Ba nu. Hai, mergem iar. Nu mai văd. Bă, nu mai, dacă eu n-am, nu știu, că am sabie și îți dau eu și te omor. Și îți dau și dai tu TP și... Oaie, bă, oaie. Bă, bine, lasă-mă. O omor eu că am sabie, o sabie mai bună. Omor și vaca. Bă, mai vrei mâncare? Da, și lână dacă ai. Am una. Ia de aici. Îți facem mâncare de asta neotrăvită. Ia și niște mâncare neotrăvită. Asta nu e mâncare. Ia și mai ia. Hai bă, ți-am dat toată mâncarea, ce zici? Ești thank you, nu? Bă, uite copaci, problemă. Mama, asta chiar trebuie să lipă creativ, bă. Uite, dita mai copacul și e gros, Dar vezi? de ce te omorâm natura? Bă, cine a intrat? Ai Ionel Perc. Bă, a intrat Ion Percar. Stai, ieși. S-a intrat prietenul meu, mă cunoaște, bă. Stați că ia sună. Lasă-și pe el să joace. A, uite. Bă, nu-l omorâ. Nu. Hai că-i spun sal. Hai că-i spun apari pe filmare. Ia mi să apar pe filmare. Stai că am scris greșit. Apar pe filmare. Apar pe filmare. Știu.
Știu că nu merge. Nu știe. Nu, i-am zis că știu eu. Că știi și tu. Ce ai zis? Știu. Hai bă, noi stăm să vorbim în chat sau facem episod? Să că îi spun o apari pe... Să că îi spun apar pe filmare. Apar pe filmare, am zis. Și a zis, și cum ai căzut? Ai. Ce, nu vrea să apară? Ai. Îți dă Mario link-ul. Gata. Ok. Hai. Ceva, hai să nu mai vorbim în chat. Dă-i kick, că nu... De ce te dau? Da. Fă și pe el OP. Sau nu doi, cel mult doi OP. Nu-l fac copii. Decât pe mine, pentru că... Nu știu, mi-e frică să-l fac copii. Poate îmi folosește comenzi. Da, știu. Hai mă, spune-i dă TP la Mario. Eu nu dau TP că te văd. Eu cred că am lag. Cred că dacă am lag să-mi bat picioarele. Așa fac de fiecare dată. Unde tu ești, Mario, bă? Tu ai ieșit? Unde ești? Ai ieșit? Eu dau, bă, TP. Sunt un alt baie. Bă, ce mină, bă. Eu am dat pe la tine, bă. Automatic ce mină. Stai că-i spun ăla. Dă TP la Mario. N-are comenzi el. A, da, mă, ba da, a, da. Trebuie să-i dai tu scrie /TP. /teleport, cum îl cheamă pe el. Stai că dacă știu /TP. Dă tu te pe la... Dă-i tu te pe la tine. /TP Ionel. Berberc.